viață. Cum credeți că vor evolua lucrurile? Care e anticipația noastră? Da, lucrurile sunt, în acest moment, lucrurile stau extrem de dificil, iar evoluția previzibilă nu e una bună. Dar vreau să fac câteva precizări pe care, din nefericire, toate întreaga medie românească nu le prea scoate în evidență, dar pe care media internațională le menționează în fiecare clipă. Realitatea este strict următoarea. Acesta, evident, este un război atipic. În mod formal, este un război între un stat și o organizație teroristă. Aripa militară, partidul politic, discutăm mai puțin. Pe de altă parte, se tot vorbește despre palestinieni și autoritatea palestiniană. Aici atrag atenția. Eu sunt în situația unuia care a fost de mai multe ori și în misiuni oficiale, și în Israel, și în Palestina, și care tocmai se pregătea, în calitate de membru al Comisiei de Apărare și Security and Defense a Parlamentului European, ca să meargă peste exact 2 săptămâni în Palestina pe probleme de securitate. Deci știu de la firul ierbii ce se întâmplă. Unde de fapt, în Palestina, acolo. Domnul Nistor? Și în Israel și în Palestina. Am înțeles. Palestina nu înseamnă două realități foarte diferite. Una este fâșia Gaza și cu totul altceva este Cisjordania. Îmi povestea odată un alt oficial palestinian din Cisjordania că prezența lui, de pildă, pe teritoriul fâșiei Gaza n-ar avea decât un singur rezultat, asasinarea sa imediată. Deci lucrurile nu sunt deloc simple. Toate statele lumii civilizate au relații cu partidul la putere, cu Fatahul, cu partidul la putere în Cisjordania, cu președintele autorității palestiniene și nici de cum cu organizația teroristă care controlează fâșia Gaza. Pe de altă parte, mie mi se pare, și o spun acum ca politician, nu ca diplomat sau expert politic, mi se pare că acesta este un război prin intermediul unor proxy al Iranului împotriva statului Israel. Lucrul acesta, dacă continuă în direcția unui atac al Hezbollahului, și sper să nu se întâmple lucrul acesta, cu atât mai mult cu cât statul Israel pare a fi pregătit pentru o asemenea eventualitate, face ca întregul Orient Mijlociu să explodeze. Și atunci lucrurile planetar vor deveni extrem de dificile. A existat un schimb de replici în urmă cu câteva săptămâni între ministrul apărării din Israel, care totuși trebuie să admitem faptul că face parte din aceste organizații care sunt mai degrabă excesive. Că acum Netanyahu și-a făcut un guvern din radicali. Și a fost un schimb de replici între liderul Hezbollah și ministrul apărării. Domnule, vom întoarce în Stone Age, în epoca de piatră, acest stat Liban. Și replica a fost, o să vedeți că și Israelul va ajunge în aceeași situație. Adică lucrurile erau cumva, adică n-ar fi trebuit să surprindă ce s-a întâmplat sâmbătă, erau cumva într-o oarecare escaladare continuă. Și atunci ce s-a întâmplat sâmbătă a fost o consecință. Întrebarea este până unde se va merge și punctul pe care l-a semnalat dumneavoastră este unul destul de probabil. Acum, uitându-mă totuși la partea aceasta pe care a spus-o dumneavoastră cu Cisjordania, West Bank-ul, este finanțat de către Uniunea Europeană, West Bank-ul. Nu mai e finanțat. De astăzi nu mai e finanțat. S-a tăiat finanțarea 600 de milioane de dolari. De astăzi s-a tăiat integral finanțarea Uniunii Europene pentru statul palestinian. 1. 2. Ultimele știri din Israel sunt acelea că statul Israel se pregătește pentru un guvern de Uniune Națională, tocmai pentru că majoritatea lui Bibi Netanyahu era fragilă, ori o asemenea realitate exprimă solidaritatea poporului izraelian. Vă atrag atenția că întreaga lume democratică susține Israelul, pentru că acesta este un atac neprovocat și absolut barbar, la care constat cu interes că statul Israel a reacționat cât se poate de temperat. Ceea ce e bine în faza asta, temperat, pentru capacitatea statului.